americană. Salut, dragi YouTube spectatori! Suntem este un parc aici, între două pachete, mai mult de amuzament, mă rog, de parțial de test. Duelul este între ceva samurai și ceva, încă nu mi-am dat seama, dar o să vedem pe parcursul duelului. O să dăm tot ce putem ca să vă distrăm, să vă satisfacem. Și oponentul meu o să dea primul, o să-și înceapă tura primul, pentru că i-a căzut mai mare la zar. O să încep cu Zen la mana și o să-ți dau tura. Ok, eu trag carte, încarc mana cu Bazagaberg Hayate Dragon. Tu ești. O să încarc mana cu Aqua Surfer și o să joc un Fairy Life, rampând una. Un Bronze Arm Tribe. Bun, deci se pare că avem de-a face cu un deck de Aqua și Zen cu ramp. Trag carte, încarc mana cu Holy Gear Nebula Wing și generez tot Holy Gear Nebula Wing. Tu ești. Așa. O să încarc mana cu Saga God of Destruction și o să chem un Bronze Arm Tribe, rampând una. Chief de Baula. Că îmi dă bătăi de cap adversarul, că o mișc un pic mai greu. Încarc mana cu Fire Blade și generez Boiling Blade Dual Stinger și Heavenly Gear Daylight Deity și Mickey Dora. O să încarc mana cu Aku și o să joc Crest of Mother înlocuind Bronze Arm Tribe cu Zen. Da, ne se pare că sunt pe cale să o încasez. Destul de grav. Încarc mana cu Heavenly Fan și generez Ogre Gear, Ogre Fist și Mickey Dora. Ai mana de natură pentru eu? Ah, da. Dar nu știu de ce am cartea de natură în pachet. Aici. De că sunt natură. Pun la mana și generez Heavenly Fan, Fanatic Fan Weaver. S-ar putea să fi fost din side ceva. Ok, tura mea? Da. O să trag, o să încarc mana și am să joc Earth Eternity Gate, Aducându-l pe Aku din mana. Bun, deci s-a realizat, da, uniunea dintre zei și eu sunt lipsit de apărare. o să încep cu un 4 break. 4 break. Care sunt cele 4 scuturi? Eu o să las cărțile, scuturile să fie sparte, deoarece nu prea am end. Și eu să i antapez. Îți voi da tura. Nu mi-a căzut Dumnezeu Schensei. Încarc mana Bullet și Rubaret și generez Flowing Gear și prin efectul de Flowing Gear îmi mai iau încă un Flowing Gear. Pare că nu am așezat, am amestecat cărțile de aici. Și voi mai lua încă un Flowing Gear din pachet și voi genera. Și apoi voi amesteca pachetul și îi voi da tura adversarului. O să trag o carte, o să o păstrez în mână și o să sparg ultimul scut cu Aku Zen. Ei bine, da, te las să spargi ultimul scut. Și dai în tap, da? Da, îți voi da tura. Nu e bine. Mai am puține șanse să rezist. Mă lasă să iau măgarul de Ana, măgarul ăsta, are ăsta niște sărituri.
O să Băi, te rog foarte mult, nu mă te Carc mana, flowing Dar gear, te învățai și eu ca măgarul la bătaie. cu Ogre Gear, n-am nevoie aici de, Hai bă, îl termin. și invoc Bullet Hero Barret, mă pot uita în pachet să iau un Cross Gear, dacă vreau, dacă nu doar să cu pachetul, iau Eu intervin. Wicked Gear cu o mare chain, Jur că fuge. da, și crossez cu toate cross gear-urile de aici. Dacă aveam Fireplay pe teren era mai bine, că făceam creatura și speed attack. Dar așa voi crossa doar cu aceste cross gear-uri. Efectele sunt multiple, are foarte mare power, dar știu că oricum poate să-mi omoare cu acuziția. Și Minkey nu. Și în realitate o să omor cu Terror Beat. Ok. Acuzent tot domnule, da. Falconer, Light Fang Ninja. Blochez. Îți dau înapoi tura. Am. E bine. Mai am chance. Wicked Gear cu Maric Chain la mana. Și acum e simplu. Ai făcut cel mai rău. Era nervos. Era nervos. Ce să omor creatura aia și după aia nu știu Nu știu care sunt șansele să îl distrug pe adversarul meu, dar cel puțin voi pentru că am nevoie de mana de light, crossez cu Holy Gear și apoi pot crossa cu toate aceste cross gear. Bun. Flowing Gear câte 6000 power de fiecare și sparge un scut în plus, Heavenly Fan, blocker și untap la finalul turei, Boiling Blade distrug un blocker când atac și Heavenly Gear dă câte 1000 power pentru fiecare cross gear crosat cu această creatură. Și pentru că am 1, 2, 3, 4, 5, 6, are cu 6000, cu 6000, cu 6000, deci plus 18000, așa, și când atac o să distrug un blocker și când creatura mea este distrusă se duce înapoi în mână. Deci, atacul Dual Matassa, voi sparge 3 scuturi, voi distruge unul dintre zei și alege dinamicul meu și o sparg aceste 3 scuturi. Apocalypse Day. Degeaba. Pot să o castez, dar nu va avea efect. Ah, bun, și Grave Deal. Grave Deal nu poate să ne afecteze creatura deocamdată, pentru că creatura mea are 20.000 și, de fapt, 23.000, pentru că are și încă 3.000 power. Da. Și îmi dau un tap și e rândul adversarului. Minunat. Am să trag o carte. O să încarc mana zonul cu Grave Deal. Da, și pentru că are 7 mana pot să-l invoce încă o dată pe Zen. Asta este, trebuie să-mi casez. Și acum Acuzen o să omoare creatura și o să omoare de asemenea oponentul. Deci, în concluzie, am pierdut din pricina faptului că nu am avut un teren mai pregătit și pentru că nu mi-a intrat nici trump cardul Bolmetus Kensei Dragon. Deci să-l felicităm pe adversarul meu pentru efortul depus și pentru victorie. Sper că v-a plăcut. Ok, pe care a fost pe asta?